Care este primul lucru care îți vine în minte când spui Andreea Bălan? Păi primul lucru care îmi vine, dacă n-aș fi Andreea Bălan, m-aș gândi să o iau în brațe și să dansez cu ea. Să o iau în pirete, în sambe și în salse și în rock'n'roll. Trebuie să recunosc că mi-e dor de Andreea Bălan din perioada Prinde-mă, prinde-mă. Crezi că mai are muzica pop dance o șansă în România? Mary, vezi ce zici? Că știi că în Prinde-mă, prinde-mă sunt la fel de golașă ca în Trippin, tot în costum de baie, tot foarte expusă. Expusă cu colegele mele, la fel, și ele în costume de baie. Deci ce să înțeleg? Că ai spus că în Trippin sunt prea golașă. Păi și în Prinde-mă, prinde-mă, la fel de golașă eram. Deci, care-i șmecheria? Înseamnă că îți place și Trippin, nu? Așa. Perioada aceea a fost pentru că și în România se cânta foarte muzică și se asculta foarte muzică pop, foarte multă muzică pop. În ultimul timp, trendul s-a schimbat. Și la radio, și la TV, și în cluburi se difuzează, se ascultă numai muzică dance sau muzică de club. Și normal că dacă toate radiourile difuzează acest stil de muzică, tu, ca artist, trebuie și tu să te menții. Și cum te menții? Te reinventezi în stilul caracteristic pieței. Că altfel cânti în baie. Îți pui ochelarii de plastic și cânti în baie. Ce să faci? Și atunci, eu m-am reinventat cu stilul dance. Am trecut de la pop la dance. Într-adevăr, de-a lungul anilor, am făcut așa un slalom printre stiluri. De la stilul Andrei, cunoscut de toată lumea, după care pop, după care pop-rock, perioada aceea cu evadeze, aparențe, upsărare, și după aceea iar pop și apoi dance. Și mi se pare normal ca într-un deceniu, că să nu uităm că eu totuși am peste 10 ani de carieră, aproape 12 ani de carieră, e normal să schimbi stilul. Nu poți să te menții pe piață atâția ani cu un singur stil. N-ai cum, îți dai seama, dacă eu acum după 12 ani cântam tot stilul Andrei, eram deja penibilă. Dar evoluăm de la an la an și ne menținem cu piața, ne menținem cu trendul care se ascultă și se caută. Te gândești că ai putea să revii la un moment dat la pop dance? Bineînțeles că o să revin la pop dance, pentru că eu sunt convinsă că în câțiva ani și trendul acesta dance se va duce ca orice alt trend, pentru că totul este o modă. Ca și la haine, așa este și în muzică. În câțiva ani e la modă hip-hopul, după care câțiva ani e la modă pop-rock-ul, după care hip-hopul, dance-ul și așa mai departe. Și normal că trendul va reveni la pop, poate la pop-rock, nu se știe, dar cu siguranță o să cânt iar pop, pentru că eu sunt destul de tânără, am avantaj vârsta. Și eu cred că o să mai am o carieră destul de longevivă înaintea mea și mulți ani o să mai cânt de acum înainte și normal că o să mai cânt și alte stiluri de muzică. Eu te văd făcând ceva asemănător stilului lui Kesha sau Miley Cyrus. Cum comentezi asta? Mărimel, Kesha e într-un stil, Miley Cyrus este în alt stil. Deci sunt două stiluri diferite. Ce zici tu acolo? Mie mi-ar plăcea ambele stiluri. Mi-ar plăcea și ca Miley, pentru că este foarte fresh, foarte proaspătă, așa, și foarte tânără și melodiile ei sunt pentru adolescenți. În schimb, Kesha, melodiile ei sunt și pentru adulți, are un alt gen de public, mai cu tatuaje, mai așa, mai răi, Dar îmi plac ambele stiluri și m-aș vedea cântând fie stilul lui Miley Cyrus, fie stilul lui Kesha. Chiar mi-ar plăcea și mi-ar prinde bine. Bârfele fac parte din viața ta de vedetă. Ai spus în mai multe rânduri că te deranjează că presa este mai preocupată de chiloții tăi decât de muzica ta. În loc să contracarezi aceste critici, te-ai gândit vreodată să ți le asumi, ba chiar să le transformi într-un atu? Mărimel, iar ne punem ochelarii. De fiecare dată când trebuie să te contrazic, ne punem ochelarii ca să fim mai credibili. Deci, Rimel, normal că mi-am asumat toate criticile referitoare la chiloți. Că, drept dovadă, în videoclipul Trippin apar în slip. Slip nu sunt chiloți, sunt slipi. Sunt pe plajă și fac șpagat în slipi, nu în bikini sau... Da? Deci normal că mi-asum și intenționat am vrut să fac un astfel de clip. Pentru că eram pe malul mării, eram pe plajă și normal că pe plajă nu dansezi îmbrăcat. Am vrut să fac un clip de vară, ca piesa, fiind foarte fresh și fiind mai ales o schimbare de stil pentru mine, am vrut ca piesa să fie asociată cu vara. Și normal că am ales o plajă undeva, am plecat în Corfu și aceeași coreografie pe care am făcut-o la TV, în filmările TV îmbrăcate, am făcut-o pe plajă. Normal că la TV nu părea atât de
delicată, pentru că eram îmbrăcate, dar în momentul în care faci șpagatul pe plajă în costum de baie, normal că e un pic șocant, dar așa mi-am dorit, tocmai pentru a face piesa cât mai cunoscută, tocmai pentru a atrage atenția asupra melodiei. Drept dovadă, melodia a fost unul dintre hiturile verii 2010, are videoclipul peste 2 milioane jumate de vizualizări, deci pe undeva scopul a fost atins. Și referitor la presa care scrie despre chiloții mei și despre ce se întâmplă, paparații vin la concertele mele. Și normal, eu dansez cu petrișorul. Cânt, dansez, iar cânt, iar dansez. Mă schimb de nu știu câte ori. Cred că ai văzut și tu. Și la un moment dat, în timpul dansului, fotograful stă jos așa și face poze, în timp ce petrișorul mă ține așa, cu capul în jos. Înțelegi? Și normal că se văd desurile. Desuri care sunt pantaloni scurți la culoarea rochiței. Dar normal, ei ca să-și vândă ziarul, ce zic? Andreea Blan și-a arătat chiloții la spectacol nu știu care. Și-a arătat chiloții în fața copiilor de 12 ani. Și-a arătat chiloții nu știu unde. Nu sunt chiloți, sunt pantaloni scurți și sunt dansatoare și la o dansatoare se văd desurile atunci când dansează. Da? Sau când cântă, depinde cu ce te îmbraci. Și normal că mi-asum fiecare lucru pe care mi-l fac. Bine, bine, dacă tot ne contrazicem. Dacă citești rimel.ro ai putut vedea că te-am criticat, uneori poate e ceva mai dur. Cum percepi aceste critici, drept exagerări, poate mici răutăți sau nu le bagi în seamă de fel? Cum ți se pare că percep criticile tale? Dragul meu Rimel, eu citesc blogul tău pentru că fanii mei sunt foarte atenți la toate articolele care apar pe internet și în presă despre mine și tot timpul le pun la mine pe forum. Și eu mă duc la mine pe forum și imediat găsesc link-ul și dau în blogul tău și citesc. Și de multe ori mă întreb, dar de ce e așa răutăcios cu mine? Că eu n-am făcut nimic. Dar n-am făcut nimic, pe cuvânt. Mi-am văzut de treaba mea, am fost la emisiune, am vorbit frumos, am cântat, am dansat, dar ce-o fi avut cu mine? Și am zis, lasă că eu trebuie să-l cunosc, să stăm față în față, să vedem, mai zice așa, poate mă place, poate îi sunt simpatică și atunci nu mai zice nimic despre mine. Și criticile sunt binevenite atunci când sunt constructive și când omul care critică are dreptate. Și eu de foarte multe ori țin cont de critici și chiar iau aminte și chiar încerc să mă schimb. Dar câteodată mai sunt și alte critici care nu sunt chiar sincere, chiar sunt răutăcioase. Și atunci mă consum și mă supăr și mă consum. Deci nu mă mai critica, că mă consum. Bine, bine, ne-ai convins. Un mesaj pentru cititorii email.ro. Luați-vă ochelari. Cumpărați-vă ochelari. Deci, dragii mei, eu vă doresc multă sănătate, pentru că dacă avem sănătate, le facem noi pe toate. Reușim și în carieră, și în general în viață, și în relații, și în iubiri, și facem noi de toate. Trebuie să avem sănătate, pentru că dacă avem sănătate, le facem pe toate. Citiți rimel.ro. Eu sunt cu ochii pe tine, Rimel. Nu uita, îmi pun ochelarii și mă uit zilnic la tine, să văd cât de mult mă critici. Să văd dacă mă critici pe drept sau pe nedrept. Deci, stai un pic să-i număr. 1, 2, 3, 4, 5. Stai un pic, fii atent că mai am. Stai un pic că mai am. Aoleu, mă doare nasul acum. Stai, spune și pe cap. Acum deja pot să filmez un film pentru postul de televiziune AXN Sci-Fi. Și așa îmi plac mie filmele Star Trek. Acum deja sunt din Star Trek Generation. Te pup dulce, Rimel, și să mă critici de acum numai de bine, da? Te pup, pa!